reacția lui Liviu Dragnea la zvonul ce Dencil ar urma să demisioneze, rămâne premierul în funcție până în anul 2020. Liderul PSD, Liviu Dragnea, a reacționat astăzi la zvonul conform căruia Viorica Dencil ar vrea să demisioneze. Liderul PSD infirm zvonul apărut în spaiul public. Eu nu înțeleg. Înțeleg ce este o pan de subiecte, dar nu puteți să inventați voi unul, nu patru, a reacționat Dragnea, la întrebările dacă Viorica Dencil ar urma să demisioneze și dacă pregătește ordonan pe justiție. Liderul PSD a făcut cruce atunci când a fost întrebat dacă pregătește ordonan pe justiție. De ce ar vrea Viorica Dencil să demisioneze? Discuții tensionate cu Dragnea. Întrebat dacă Viorica Dencil va rămâne în funcție până în anul 2020, referire la gafa premierului, Liviu Dragnea a răspuns, da, cel puțin.